Bună, prieteni! Astăzi vă voi arăta câteva elemente de gimnastică. Desigur, nu uitați să dați like și subscribe și clopoțel. Acum începem cu primul element, care se numește podul de sus. Al doilea element, lenta pe spate. Al treilea element, lenta pe față. Al cincilea element se numește Mercur și este așa. Cam asta a fost. Nu uitați să dați like și subscribe. La revedere!